Primarul Ion Străinu a fost precaut în privința anchetelor sociale pentru persoanele cu handicap și ajutoarelor sociale, mai ales a celor care vor să beneficieze de un venit fără să fie bolnavi. De asemenea, primarul întâmpină probleme și în privința alocării normei de hrană pentru persoanele cu handicap, acestea fiind necesare lunar. Așezarea cifrelor în buget și acoperim până undeva septembrie-octombrie plățile la persoane. Asta e cea mai mare problemă care o am la ora actuală cu persoanele cu handicap, mai ales că eu i-am obișnuit, de când sunt primar, din 2015, din iunie, de când am rămas primar interimar, n-am întârziat niciodată plata persoanelor cu handicap, nici măcar o zi. Le-am plătit și concediile de odihnă la însoțitorii persoanelor cu handicap și n-aș vrea nici acum să fie probleme din astea, să întârziem, ca așa cum am văzut la alte localități, de 5-6 luni, pentru că, până la urmă, sunt oameni bolnavi. Iar la Șemnea, o spun cu toată responsabilitatea, persoanele cu handicap sunt pe bune. Cele care primesc de la primărie, nu vorbesc de cei care primesc prin poștă 30-45 lei pensiile aia care ai, unde mai sunt și făcători. Și mi-o asum, sunt cu făcături, pentru că s-au încercat făcături și pe la noi aici prin primărie. Dar prin anchetele sociale le-am dat de înțeles că nu vom accepta, pentru că, până la urmă, dacă noi acceptăm ca toate persoanele propuse pentru a beneficia de un certificat de handicap, acceptăm să beneficieze, pe lângă faptul că dăm bani de la bugetul statului să-i plătim, mai pierdem și la taxe și impozite, pentru că știți, conform legii, pe anumite segmente din impozite și taxe sunt scutiți de plată. Deci pierdem și din veniturile primăriei. Voi susține totdeauna persoanele care sunt bolnave pe bune. Voi fi foarte dur, foarte critic, foarte aspru cu persoanele care încearcă să obțină fel și fel de acte medicale, să dovească un handicap pe care nu-l au. Pentru că sunt în comună tot timpul, îmi cunosc localitatea, îmi cunosc cetățenii, nu voi contesta niciodată un om bolnav, dar pe cei care încearcă să facă bolnav ca să ia niște bani și să scape de niște drepturi, nu voi accepta niciodată. Deci, aveți multe persoane cu indemnizație? La ora actuală avem 15 persoane cu însoțitor, și 23 cu indemnizație. Cei cu însoțitori ne omoară, că știți, dar aia să plătesc, sunt cu contract de muncă, să plătesc taxele ca la orice angajat. Mai e o problemă, pentru că legea spune cu norma de hrană, bani nu avem, eu am făcut așa cum prevede legea când stabilești salariile, am făcut o negociere cu persoanele cu însoțitorii persoanelor cu handicap, în care le-am explicat că nu am bani în urma de hrană. Am făcut un proces de negociere cu ei, în care au spus oamenii că domnul primar ne da salariul lunar decât să ne dați 3 luni de zile cu normă de hrană și după aia nu. Numai că sunt într-un mic clinciu cu prefectura care nu vrea să accepte dispozițiile fără normă de hrană.